Și-am văzut și viața mamă, și-am văzut și viața mamă, pe care Maria cheamă, la mulți ani cu bine. Cu umbla din casă în casă, cu umbla din casă în casă, ca pe fiul ei să nască, la mulți ani cu bine. Umbla în jos și umbla în sus, umbla în jos și umbla în sus, ca să nască pe Iisus, la mulți ani cu bine. Care cu puterea sa, care cu puterea sa, mântuiva e lumea, la mulți ani cu bine. Dă-le de nuiele, tu copiii în pană, să le lase pe la casă unde scază de casă. Și cu dragoste creștină, tu copiii în pumnul mic. Nu-i greu, zăpada-i mare. Vin copiii pe cărare, să tot taie neaua în două, tu copiii în generou. Și tot cântă din colinde până gerul nu-i oprinde, până vremea nu le-o trece pe poteci sub luna rece. Prin fuioare de nisoare, tu copiii în suflet soare. Să-l împartă cu iubire ca un leac de împlinire, de tot răul care îngheață, duc copii în cântec viață. Și în cuvinte, daruri sfinte, de la Dumnezeu Părinte. Toți le poartă să le împartă, de Crăciun din poartă în poartă și din poartă până în casă, dăre de lumină lasă. Să rămână toate în casă, la mulți ani cu sănătate.
la cer, cui pasă că e ger, cu mănușe și cojoc, poftau toți de joc. Nu are suflet de gheață, din potrivă eu spus neață. Așezând ca și umplu zăpada pe de luși. Prințesa e din poveste, visele ni le împlinește, sticlă pe când trotuarul, avem gratis patinoar. Din alba iernii de sagă, jucăușii pus pe șagă, a scos nasul care strigă, fulgușor făptură mică, a privit departe în zăr și pornit și-a pornit călare și părțile să construiască trene mari să zidească, tare pe la case la ferestre, picilor să le spună o veste, sândiuța să o trezească și de joacă să o pregătească. Fâlștenia din cer coboară, iar compacii bat cu drați, toți copiii fug afară, prin ameții adunați. Și zăpada afânată, ei o strâng într-un morman, trupul omului se arată, alb înalt și dolofan. Omul are scăfârlie, dintr-un bulgăre mai mic, și o fetiță grijulie, cu fular îi face chic. Și un băiețel îi pune nasul morcov ascuțit și cu ochii din cărbune, omul pare însuflețit. Tudor, vreau să vă spun, azi ziua de Crăciun, e o zi de sărbătoare, cu mireasmă și splendoare. Bradul meu s-a rătit, e frumos în pădure, iar sub el sunt așteptate, dar multe minunări. Moșul va sosi îndată, cu tolba lui fermecată, să aducă la copii cadouri și jucării. Lumea e toată bucuroasă și de toate sunt pe masă, peste tot e armonia, așa vreau mereu să fie. Eu i-am scris lui Moș Crăciun, dar mă tem cinstit vă spun că ce știe tot ce face, un copil și nu-i prea place, când noi vede că mai minte, nu se spală, nu-i cu minte, pe părinți nu-i prea ascultă, face gălăgie multă, sau mai face ghidul și împreună cu alți copii. Voi ce credeți? Oare vine sau e supărat pe mine? Știu că nu e zburător, moșul bun și iertător. Dragă moșule stimit, o scrisoare și-ți promit că de astăzi înainte o să fiu mai cu minte. Multe lucruri mi-aș dori, dar tu mergi la mulți copii și pricep că nu e ușor să faci voia tuturor. Ce-și cer eu pentru mine, știi tu, moșule, mai bine ce-și dorește fiecare, de aceea în scrisoare eu te rog atât să vii cu sau fără jucării, să-mi aduci înțelepciune și să pot face fapte bune și să mă aduci de vrei sănătate pentru ai mei. Crăciunul nu-i despre un moș ce în ajuns sosește, e sărbătoarea lui Hristos ce nu ne poposește. Crăciunul nu-i doar a primi mâini sau buzunare, e de puțin a dărui și cele ce nu are. Crăciunul nu-i despre bogat și cât bogăție, e despre dragostea între faci și sfânta omenie. Crăciunul magii și păstori, maică pe curată, ce pălindători au dus din poartă în poartă. Crăciunul din minuni, ce Domnul se zvăsește, cu scopul de a fi mai bun și simt că ne iubește. Noi umblăm din casă în casă după datina frumoasă să vestim creștinului de nașterea Domnului. Colindăm până în zori la frați, părinți și surori și la prietenii dragi. Primim mere și colaci, că așa e românul bun și noaptea de ajun îți scot cu drag pe masă tot ce are bun în casă și în anul ăsta dorim bucurie să împărțim, să simtă orice român sărbătoarea de Crăciun, să
Să trăiți, iubiți români, de aici și dintre străini. Colindăm și pe la voi, căci vă vrem cu toți cu noi. În noul an să aveți lumină în suflet și în casă, iar viața să vă fie plină de dragoste frumoasă. Pe chip să joace bucuria în zâpe transformată, iar inima să-ți fie bună, senină și curată. Fii sănătos și tu și cei ce-ți mereu aproape, iar tot ce-ți dorești și bun să fie realitate. Trăiți în pace și iubiți, iertați și faceți bine, de aveți ce da, voi dăruiți, căci dând te ajut pe tine. Crăciun. Crăciunul este sfântă sărbătoare pe care fiecare în suflet o are. Nașterea lui Iisus aduce bucurie, prilej pentru noi toți de multă veselie. O simplă faptă acum. Copile, tu poți să fii mai bun și să nu uiți că e ziua de Crăciun, când cu lumină multă pruncul sfânt adus iarăși iertarea pe acest pământ. Crăciunul este o sfântă sărbătoare pe care o trăiește în suflet fiecare, când cu lumină multă cel de sus ni l-a trimis pe mântuire pe Iisus. Cerul răsună. Cerul răsuna în a lui vestire. Azi am primit în dar mântuire. Azi un fiu sfânt s-a pogorât să aducă iertare pe al nostru pământ. Îngerii cântă în cer și slăvesc, pe Fiul cel Sfânt îl preamăresc. Laude aduc în cântare spunând, preamărit fie pruncul venit pe pământ. Îți mulțumim, scump Iisus, pacea, lumina pe veci ne-a adus. Căci ne-a iubit, din cer ai venit, în numele Tău o viață nouă am primit. Hristos a venit pe lume. Hristos a venit pe lume și ne-a adus speranța mântuirii de la cel de sus. El este fără pată și pentru noi a pătimit, a îndurat calvarul și pentru noi El a murit. Hristos a venit pe lume și a fost condamnat, deși pată nu are, este fără păcat. Într-o familie unită, iarna s-a născut de Iosif și Maria, cu drag a fost crescut. Hristos a venit pe lume, lumină ne-a adus și pacea mântuirii dată de cel de sus. El este fără pată și iată s-a jertfit ca astăzi fiecare să fie mântuit. Moș Crăciun, Moș Crăciun, visez seara de ajun, tu ești darnic și ești bun, cismele la sopă pun, bradul îl împodobesc, daruri multe îmi doresc. Căci am fost copil cu minte și am ascultat de părinte, mama m-a potsăvârșit, tata des m-a sfătuit, eu de ei am ascultat și pe tine te-am așteptat. Moș Crăciun, Moș Crăciun, vise seara de ajun. Cine este Moș Crăciun? Cine este Moș Crăciun? Ne-am întrebat noi în dicționare, îndelung am căutat și răspunsul tot nu l-am aflat. Cine este Moș Crăciun? Ne-am întrebat. Un bătrân dintr-un ținut îndepărtat, cu ochi blânzi și un zâmbet minunat. Cine este Moș Crăciun? Șoptim în cor. Un bătrân dintr-un ținut nemuritor, care de Crăciun sosește în zbor. Cine este Moș Crăciun? Ne-a spus. Un bătrân al cărui farmec nu s-a dus, ce știa face gesturi și mișcări miraculoase, aducând în fiecare an daruri frumoase. Just
florii, într-o iese înfășând, și ne stăvilind fiorii, până se iviră zorii, s-au rugat. Iar apoi când pe cărare se întorceau sub roșii nori, le puneau întrebare, mintea lor neștiutoare, de păstori. Cum? Părea un glas când gână. Fiul slavei, tocmai el să se nască în țărână, pe pătuți de fân la stână ca un miel. Nici o șoaptă din tărie, cerul sfânt părea ascuns. Și-au trecut ani mult, se știe, când un glas dădu în pustie un răspuns. Iată mielul, fără pată, cel din staulul de oi, care își frânge fără plată viața lui nevinovată pentru noi. Crăciunul nu despre un moș, ce în ajuns sosește, este sărbătoarea lui Hristos, ce în lume poposește. Crăciunul nu doar a primi, în mâini sau buzunare, e din puțin a dărui și celui ce nu are. Crăciunul nu e despre bogați și câtli bogăția, e despre dragostea între frați și sfântă omenia. Crăciunul magii și păstorii, e Maica prea curată, e vestea ce colindătorii o duc din poartă în poartă. Crăciunul e una dintre minuni ce Domnul săvârșește, cu scopul de a fi mai buni și semn că ne iubește. Crăciunul e darul prețios trimis de Dumnezeu Hristos. Dulce galbenă lumină, cum și eu pe la eram. Mi-a pus mama o cotoie ce se coace încet la geam. Aș mușca-o, dar mă doare, mă cuprinde un fel de jin. Și acum că trece anul, parcă o simt îmbătrânit. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră, de lampă la fereastră, toată iarna noastră. Mama mea n-avea nici globuri, nici peteală și nici stea. Sărbătorile de iarnă cu gutuile împodobea. Mi-a pus mama o gutuie la fereastra dinspre drum și o văd cum luminează, n-am putere să o consum. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Decembrie, de George Bacovia. Te uită cum ninge decembrie, spre geamuri, copile privește. Mai spune să aducă jărate și focul să aud cum trosnește. Și mână fotoliul spre sobă, la horn să ascult vigilia. Sau zilele mele tot una, aș vrea să le învăț sinfonia. Mai spune să aducă și ceaiul și vino și tu mai aproape. Citește-mi ceva de la holuri și ningă zăpada în groapă. Cer și pe
e de binecuvântat. După legea creștinească, numele să-și împlinească și între lumânări aprinse, mesele să-i fie întinse și încărcate cu bucate. Să trăiți în sănătate și în unire și în cinstire, că ne-ați dat adăpostire. Vă dorim multă sănătate și Crăciun fericit!